după ce a fost vaccinat. Cel puțin așa spune mama unui copil de 14 ani din satul Geamana, raionul Anenii Noi. Familia băiatului acuză medicul din localitate că i-a administrat minorului vaccinul contra difteriei, chiar dacă acest lucru era contraindicat, deoarece fiul lor avea tahicardie. În consecință, medicamentul i-a afectat sistemul nervos, iar copilul nu-și mai poate folosi piciorul stâng. Medicul se scuză însă cum poate. Ba mai mult, îl acuză pe copil că se preface. Viața lui Alexandru Golban a luat o întorsătură tristă încă acum 2 ani. Atunci a fost vaccinat contra gripei AH1N1. Ulterior, copilul a început să acuze dureri de inimă și a fost diagnosticat cu tahicardie. Iar mama sa crede că boala a fost provocată de vaccin, chiar dacă medicii au negat acest lucru. Scenariul s-a repetat în luna mai a acestui an, când copilul a fost vaccinat contra difteriei fără ca medicii să ceară acordul părinților. S-a întâmplat în timpul unei consultații la medicul de familie. De data aceasta, reacțiile adverse au fost mult mai dure, iar băiatul acuză dureri de cap, de inimă și nu mai poate mișca piciorul stâng. Aici mă doare tare, aici nu prea. Dar aici mă doare că mai tare, ca așa aici, așa la ceașcă, ca așa mă doare. Ca așa, tot mă doare. Dureri de cap, pe asta, și inima mă doare. Eu socot că vaccinele astea nu sunt bune. Fără unguiete, fără tablete, noi nu putem să rezistăm. În condițiile în care se poate deplasa doar cu ajutorul mamei sau sprijinindu-se de ceva, lui Alexandru nu-i rămâne decât să viseze la o viață normală. Să fiu de rând cu toți copiii și să nu mă duc mama de mână la școală. Să merg. Dar cum joci fotbal dacă picioarele este inflate? Medicul care l-a vaccinat nu crede însă că poartă vreo vină pentru situația în care a ajuns băiatul. Eu am analizat, nu văd vina mea aici. Că dacă nu se vaccina, copilul putea să fie tot așa. Eu am stat de vorbă cu cei de la mamă și copilul, dacă nu se vaccina copilul, de tot să aibă aceeași patologie. Concluzia lor este reacție emotivă și nu e reacție la vaccin. Frica de injecție de vaccin. Mai mult, doctorul din satul Geamana crede că Alexandru se preface, iar boala lui nu ar fi reală. Și mai are darul de a se mai preface. Copilul se preface, da? Mai are, așa, după cum mă informează mama, pentru că mama e scandalagioasă. Vasilița Golban spune însă că medicii din capitală care l-au consultat pe băiat au recunoscut, deși doar verbal, că boala fiului ei a fost provocată de cele 2 vaccinuri. Toți recunosc că adică s-a făcut vaccinul și el s-a pornit inima și acum când s-a făcut, aici l-am tot dat reacție în tot organismul. Dar ei nu pot să vorbească, adică ei n-au dreptul ca să spună că, mă rog, da, e drept, e de la vaccin. După ce mama lui Alexandru a depus o plângere, poliția din raionul Anenii Noi a deschis o anchetă și investigează acest caz. Ministrul Sănătății, Andrei Usatăi, nu a răspuns însă la telefon pentru a comenta acuzațiile lansate de familia Golban. La începutul anului curent, Curtea Constituțională a decis că vaccinarea obligatorie a copiilor nu contravine legii supreme a statului. Magistrații au luat această hotărâre după ce avocatul parlamentar Anatolie Munteanu a depus o sesizare în care invoca mai multe cazuri când copiii nevaccinați nu au fost admiși în instituțiile de învățământ.